Viermii de ceapă sunt forma larvară a unei mici muște cenușii care seamănă mult cu o muscă de casă comună, cu excepția faptului că are o mărime mult mai mică, de 6 mm lungime. Viermii mici, de culoare alb-crem, infestează bulbii, ciuruindu-i cu tuneluri. Daunele lasă bulbii susceptibili la invazie de către bacterii. Viermii au aproximativ 3 generații în fiecare an. Prima generație este cea mai mare și provoacă cele mai multe daune. Ultima generație atacă chiar înainte de recoltare. Această generație lasă bulbii susceptibili să putrezească în timpul depozitării. Părinții larvelor de ceapă, care sunt niște muște mici, cenușii, sunt greu de distins de orice altă muscă. Femelele își depun ouăle în solul unde crește ceapa pentru a-și face urmașii un început bun în viață. Când eclozează, larvele se hrănesc cu bulbii de ceapă subterani timp de aproximativ 3 săptămâni înainte de a părăsi bulbul și de a se muta în sol. Mai târziu, ei apar ca adulți care încep procesul din nou. Daunele viermilor de ceapă includ o rată scăzută de germinare și supraviețuire la plantele tinere. Plantele mai bătrâne pot avea frunze slabe galbene. Bulbii pot da semne de putregai moale în timp ce sunt încă în pământ, dar uneori nu încep să putrezească decât după recoltare. Rotația culturilor este unul dintre cele mai importante aspecte ale combaterii viermilor de ceapă. Plantați ceapa cât mai departe posibil de locul infestat. Viermii se hrănesc doar cu membrii familiei cepei. Dacă viermii proaspăți eclozați nu găsesc o sursă de hrană, nu vor supraviețui. Când vă răriți plantele, îndepărtați și distrugeți rădăcinile care servesc și ca sursă de hrană. De asemenea, ar trebui să îndepărtați complet orice resturi de recoltă infestată rămase la sfârșitul anului. Insectelor le place să ierneze în zonele cu bucăți mari de materie organică. Pentru a evita să le oferiți o ascunzătoare confortabilă, asigurați-vă că tot compostul este complet descompus înainte de a-l adăuga în zonele în care cultivați ceapă. De asemenea, puteți pulveriza cenușă pe sol înainte sau după plantarea cepei. Cenușa ajută pentru a opri musculița de a depune ouă. În cea mai mare parte, insecticidele disponibile grădinarilor de acasă sunt ineficiente. Insecticidele de contact nu ajung niciodată la larve care sunt ascunse bine în interiorul bulbilor de ceapă. Insectele au dezvoltat rezistență la insecticidele sistemice.